salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou car vlog. Este dimineața, mai precis 9 fără 5 minute și plecăm la București pentru că am puțină treabă și merg și cu Corbu, cu Octavia, să schimbăm ceva la evacuare. Ne întâlnim cu el la Lidl aici. Din păcate vedeți ce gheață e pe parbriz aici, de ce horror. Îmi trebuie o racletă, de-aia mi-a rămas la el. Și să curăț gheața asta un pic, că e jale. Hai să vedem dacă mai plecăm de aici. Hai că plecăm. Deci n-am ieșit așa pe șosea, să ne înțelegem. Am mers 50 de metri de acasă până la Lidl. Uite-l și pe Corbu. Bă, a rămas la tine racleta aia? Da, e vorba. Să-mi dau și un pic. Ce faci? Salut. Îți mai arată porbagaj? Ce faci, mă? Pleci cu astea? Sunt două cauciucuri de ele de bară. Că două le-am lăsat, erau. Da. Cele și astea le las pe spate și mă duc. Da? Merg cu ele așa. Sunt mai grele, trage mai greu. Păi nu, dar ți s-au nașpa, cred că, sau nu? Da, mă, aici e cu imbus. Imbus? Nu? Ia, stai. Aaaa. Uite, am o dată, poate să potrivesc, nu? Mai mică. Da. Da, se pare. E un fel de Torx. Găsim noi. Doamne, uite la mine, bă, ce de asta e. Eu nu știu cum la tine nu ești nebun. Eu nu am nimic, așa, așa era. Da? Eu la unde stau, unde stau eu? Da, să știi. Mamă, uite cât... Sună telefonul, ești nebun? B. Hai, pa, pa, mersi. Stăm cu... Mamă, mai acă. A? Da. Poate și să zboare pe mașină. Pe la ăla în spate. Nu zboară, mă, că se topește. Mamă, că t-ai bucat de viață. La mine nu se vede nimic așa, adică că am difuzorul ăla. Și trebuie dat jos ăla, e mai... La tine? Bă, dacă ai te dus pe mandra și opresc la bancă sau mai știu? Te aștept, păi ce, că e în drumul meu, Andra. Gata, hai că imediat. Mă ia cap. Da, vă rog să nu mai iau. Da? O să nu mai iau, vezi că bagaj. A-a. Gata, am dat și gheața asta jos. Așa, cât de cât. Să-mi pun și centura și să-i dăm bătaie. M-am uitat și la el ce fain e să apur așa din evacuări. Are două evacuări duble. Sunt curios și o să-i facem astăzi cum o să audă. Sper să ne și rezolve băiatul cu care am vorbit. Dacă nu, mai căutăm, mergem în altă parte. Oricum, a zis pe la 5 după masă să mergem la el. Deci o să avem de stat mult prin București pentru că eu termin treaba pe la 1, cred, 12 jumate 1.
nu știu, să vedem cam așa. O să opresc să bag niște benzină, să fac și rovinieta. Gata, după cum puteți vedea, am băgat și benzină. Avem aproape plinul făcut. Am făcut aici și rovinieta. Acum mai ne oprim până la bancă să scoatem niște bani și după oprim să o luăm pe Andra din Sinaia și ne ducem glonț către București. Ai chef de vlog dimineață? Nu, mi-e soare. Sper să vadă ceva de soare ăsta. La 3. Hai să vedem care e. Am terminat și eu treaba, am fost la doctor, iar acum mergem la pilot, la pilot custom. Facem evacuare la Skoda, este și corba acolo în spate. Se află în voluntari undeva, mai avem de mers vreo 12 minute. Nu e trafic foarte mare. Stop, se dați rău. Sunt 6 grade afară, e destul de cald. Frate, tu vezi cum claxonează ăștia, mă ia capul să mor eu. Și la pilot. Păi ăla nu, eu m-am făcut eu așa un video. Pilot sau pilot? Pilot. Hai să mă duc, stai și un pic. Trage-o și tu aici să vorbim.
Să mergem să vorbim. S-a urcat și mașina pe rampă, l-așteptăm pe băiat să ducă, se schimbe și se apucă de treabă. Haideți să vă arăt mai exact ce schimbăm. Deci asta e intermediara, se mai zice și rezonator. Și o să venim cu țeava goală de aici și de aici. Practic anulăm intermediara, dar să vedem cum o să sune, așa. Aici avem catalizatorul. Acordul flexibil și cam atât. Zima, abia aștepți, a? Să vezi. Abia aștept sau nu? E cald aici, fai. Am frigetul baia, ai văzut? Ia să vă arăt ce discuri are. Ia uitați. Ventilate, găurite. Le-ai făcut cu burghiul? Da. Ha? Ce ștept. Treabă prin București. Acum mergem să spălăm mașinile și dăm o tură cu Skoda să vedem cum se aude. O și filmăm puțin. Să vedem cum se aude. Scoatem SP-ul, o dăm în sport și îi dăm. S-aude, nu știu cum să vă spun, s-aude frumos, nu s-aude foarte tare în interior. Afară s-aude destul de tare. Ia. S-aude ok, nu s-aude foarte tare, dar s-aude ok.
aude bine, chiar se aude bine. Mai ales pe retrogradare când ai inferioară sau de da, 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 da. Sau de vrei mai tare? Bă, mergea, dar ai să nu s-audă prea tare. Adică eu zic că nu știu, ajunge, nu? Adică sau de ok și așa. Sau oricum, înainte nu s-auzea deloc, acum s-aude. Da, și când ne-a schimbat o bucătică așa. Da. Hai acolo, că acum ajunge. Hai, după. S-auzea, a mergea să audă mai tare, e? Da. Mamă, ce coadă e. Sau nu? Ba da. Ia uite cât aia e, bă. Bănesc că nu stăm la coadă. Nu, mă, dreacu. Ma. Stai să-i zic asta. Ma, uite ce coadă e. Ce ai, ce spui, stai 4 ore aici, nebun? Hai, hai după mine. Hai, că n-ai ce să stai aici. Deci unde mănânci? Nu știu, pune centura. Voi încheia aici acest clip, sper că v-a plăcut. Mergem să mâncăm ceva și după cred că o să plecăm acasă, să vedem dacă mai facem ceva. Dar nu voi mai filma nimic. Voi încheia aici acest clip, așa că dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să-mi dați un follow pe Instagram, să vă abonați la canal și să-mi dați un like pentru că mi-e de ajutor. Eu am fost Costin și ne vedem data viitoare. Pa!